Bine v-am regăsit! Ne aflăm astăzi la Policlinica Regina Maria din Ploiești. Stăm astăzi de vorbă în cadrul campaniei cu care v-am obișnuit deja de ceva vreme, campania Doctor Bun, cu domnul doctor Bogdan Smeu, care este medic primar chirurgie generală, chirurg de excelență în chirurgia bariatrică și metabolică. Mulțumim, domnule doctor, că ați dat curs invitației noastre. Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag. Vorbim astăzi, în următoarele minute, despre ceea ce înseamnă tehnici de tratament prin abort robotic și laparoscopic. O să vă rog să ne explicați exact ce presupun aceste tehnici, în primul rând. Dacă vorbim de chirurgia deschisă de pe vremuri, în care pacientul avea un traumatism destul de important după operație, prin faptul că se tăiau la propriu straturile peretelui abdominal pentru a ajunge la organul țintă, acum putem să ne bucurăm, ca pacienți și pot să spun și noi ca medici, de niște tehnici avansate care presupun această chirurgie pe gaura cheii cu niște instrumente foarte subțiri, care necesită doar niște incizii de câțiva milimetri. Pacientul primește aceeași intervenție chirurgicală pe care ar fi primit-o prin tehnica deschisă. În schimb, după operație, resimte o durere minimă, ca o febră musculară ușoară, cu recuperare foarte ușoară. În afară de recuperarea foarte, foarte simplă a pacientului, noi, ca și chirurgi, putem să spunem că vedem mult mai bine lucrurile pe care trebuie să le facem înăuntru, pentru că folosim întotdeauna o cameră de filmat care mărește foarte mult anatomia pacientului, chiar și de 10 ori. Orice vas sau nervișor care are un milimetru devine un element de un centimetru și atunci e foarte greu să ratezi lucruri, să spui că nu am văzut, nu am fost atent, făcând în așa fel încât acuratețea gestului chirurgical să fie de o mult mai bună calitate. Și atunci evoluția pacientului se reflectă prin faptul că are o traumă minimă și chirurgia este una de mai bună calitate. Când recomandați dumneavoastră astfel de intervenție chirurgicale prin abort minim-invaziv, am spus? Cred că ar fi mai simplu să întrebăm cât de des, pentru că sau cât de des. Pot să spun că în ultimii 14 ani, de când lucrez în Spitalul Ponderas, am făcut 4 sau 5 operații pe cale deschisă și restul câteva mii doar laparoscopic. Deci nu mai este vorba de când, aproape toate operațiile pe care le facem acum se pot face minim-invaziv, pentru că această tehnică ne permite să fim nu numai mai buni pentru pacienți, dar putem fi într-adevăr în postura de a le oferi pacienților cel mai bun tratament și cel mai modern tratament actual. Pentru ce tipuri de afecțiuni exact se poate utiliza ceea ce înseamnă chirurgia laparoscopică sau robotică? Aproape pentru toate. Chirurgia laparoscopică poate fi folosită în toată chirurgia abdominală. Fie că vorbim despre cura herniilor, a eventraților, care sunt herniile după intervențiile chirurgicale făcute în antecedente, fie că vorbim de chirurgia obezității, chirurgia metabolică, sau că vorbim de colecistectomii, de apendicectomii, inclusiv despre cancer este vorba. Când vorbim de pacientul oncologic, cred că cei mai mari beneficiari al acestor tehnici chirurgicale sunt pacienții oncologici, pentru că laparoscopia ne-a făcut nouă un plus față de chirurgia clasică deschisă. În schimb, chirurgia robotică a făcut pasul și mai departe, pentru că a reușit să facă disecția atât de minuțioasă, în așa fel încât poți să excizezi cu limite de siguranță niște tumori care altfel ar fi poate mai dificil de extras, deschis sau chiar laparoscopic, în care rata de supraviețuire a pacienților poate ar fi afectată, ceea ce, din punctul de vedere, e un mare, mare beneficiu. Care sunt avantajele pe care le oferă aceste tehnici? Pentru pacienți sunt, într-adevăr, recuperarea foarte ușoară, pentru că nu vom mai face aceste incizii de care spuneam, care erau traumatice. Pacientul trebuia să stea cel puțin o săptămână cu limitare de mișcare, poate o lună, fără eforturi fizice mari, pe când pacientul operat laparoscopic sau robotic poate să plece acasă într-o zi, poate chiar a doua zi după operație, 1-2 zile, se recuperează foarte ușor, ajunge repede să se integreze din nou în viața familială, în viața profesională, nu mai sunt cheltuieli foarte mari cu concediile medicale, ce ar fi trebuit să fie foarte prelungite, el poate din nou să intre în producție și să aducă contribuții pentru sistemul de sănătate sau sistemul social. Dar pentru chirurg este vorba de a face o intervenție chirurgicală mult mai delicată, cu o reușită spectaculoasă, spun eu, când la sfârșit vezi că sunt doar 2-3 zgrieturi pe burtică. Domnule doctor, ce aduce concret nou chirurgia asistată robotic față de ceea ce înseamnă chirurgie clasică?
Chirurgia clasică, ce nu mai este făcută acum Ați decât în... Ați răspuns oarecum da, la această întrebare. Nu mai este făcută decât în spitale care poate nu au dotarea necesară. Toate spitalele moderne au acum chirurgia laparoscopică, iar cele foarte moderne au și chirurgia robotică. Ce aduce nou chirurgia robotică este că vom interpune între mâna chirurgului și instrumentele care efectuează operația un calculator foarte performant. Chirurgul este cel care mobilizează aceste brațe robotice și le comandă. În schimb, robotul reușește printr-un software special pe care îl are să facă o acuratețe absolut incredibilă a gesturilor pe care noi le facem. Și dacă înainte poate ți-ar fi greu ca chirurg să faci un gest care are 2-3 mm acuratețe, cu robotul poți să-l faci sub milimetric. Deci poți să faci niște disecții în care razant la un milimetru de organele care trebuie prezervate, să poți să scoți o tumoră care invadează zona respectivă. Adică a reușit să ne facă pe noi atât de performanți încât un chirurg mai slab devine un chirurg mai bun, un chirurg mai bun devine un chirurg excelent. Ce înseamnă faptul că robotul oferă cu ghilimele de rigoare puteri de neprețuit medicului în timpul unei intervenții? Într-adevăr, cum am răspuns și mai devreme, senzația că ai un control de plin, că nu este nici cel mai mic tremurat al instrumentelor. Noi și la laparoscopie manipulăm niște instrumente care au câțiva 10 cm lungime și cea mai mică mișcare se transmite în capătul cealaltă și se amplifică un pic. Da? Și atunci ai o marjă de eroare pe care nu poți să o depășești de multe ori. Robotul a făcut acest lucru, l-a depășit și acum reușim să avem niște gesturi absolut fixe, în siguranță, pentru pacient. Avem mai nou și vederea tridimensională, care este un apanaj al chirurgiei robotice, în care pur și simplu simți că ești imersat, că te scufunzi în pacient. Ai acea senzație de ești acolo, nu ești departe și te uiți la un ecran, ci ești în pacient. Și atunci înțelegi mult mai simplu anatomia. E mult mai simplu să protejezi organele care sunt importante, cele ce trebuie cu adevărat cruțate. Și rezultatele după operații care sunt uneori foarte mari sau foarte dificile sunt absolut spectaculoase, prin faptul că recuperarea este ușoară, pentru că operația a decurs ușor și fără o traumă deosebită. Practic sunt duble avantaje, îmi permit eu să spun, și munca medicului este facilitată. Așa. Și recuperarea, cum ziceați dumneavoastră, a pacientului este mult mai ușoară Este spectaculoasă față de chirurgia deschisă. Mi-aduc aminte când am început și se făcea la spital unde am lucrat și chirurgie deschisă și chirurgie laparoscopică, ce diferență era între medicii care operau deschis, evoluția pacienților lor față de cei care operau laparoscopic. Și atunci de aici a venit această dorință de a învăța ambele tehnici, că și chirurgia deschisă e foarte frumoasă, dar acum este considerată vechită. Da, este de vechea generație, spunem așa. Nu înseamnă că nu există cazuri în continuare care nu trebuie să făcute deschis, pentru că într-adevăr mai sunt încă limitări ale metodelor laparoscopice sau robotice. În schimb, este absolut spectaculoasă recuperarea pacientului. Pacientul spune că dacă știam că era atât de ușoară operația, aș fi făcut-o mai demult. În ceea ce privește chirurgia bariatrică, cui se adresează exact acest gen de intervenții? Chirurgia bariatrică a luat un avânt deosebit după ce chirurgia minim-invazivă a pătruns pe piață, adică laparoscopia în special și acum și chirurgia robotică. Pentru că înainte să operezi un pacient cu obezitate cu chirurgie deschisă era un coșmar pentru pacient, din punct de vedere al recuperării. Pacientul cu obezitate de gradul 1 sau 2, deja care a început să dezvolte sindrom metabolic, un diabet, o hipertensiune, probleme cu colesterolul, cu dislipidemia, foarte multe probleme respiratorii, articulare, trebuie să ia în considerare scăderea în greutate. Toți cei care nu reușesc prin metode conservatoare, regim alimentar, mișcare, există și medicamente ce pot fi prescrise și tot continuă pe această scară ascendentă în care tot se adaugă kilograme. Nu trebuie să fie foarte multe. 2 kg pe an pare foarte puțin, dar în 10 ani sunt 20 de kg adăugate. Da? Toți acești pacienți trebuie să ia în considerare chirurgia metabolică, pentru că poate fi făcută operația și când apar toate aceste probleme. Ele pot fi remise sau chiar vindecate. În schimb, nu ar trebui să așteptăm să plătim un preț care uneori poate fi de nerecuperat. Și atunci eu cred că prevenția este cea care trebuie să țină cont de pacienții, de care trebuie să țină cont, pentru că trebuie neapărat să vii, să începi să slăbești înainte de a dezvolta toate problemele în sănătate. Deci a spune că pacienții care au un BMI peste 40, obezitate gradul 3, trebuie neapărat să se opereze, pentru că este singura soluție care îi mai aduce la normoponderal,
Dar cei care încep să apropie de această țintă, obezitate gradul 1, obezitate gradul 2, trebuie să înceapă să ia în considerare ca prevenție. Spuneați puțin mai devreme că un pacient, înainte de a suferi o intervenție bariatrică, trebuie să slăbească. Nu, trebuie să fi încercat să slăbească și trebuie să fi eșuat de mai multe ori sub tratament corect condus. Adică dacă cineva ține după ureche un regim care nu îi se potrivește și îl abandonează, nu înseamnă că automat se califică pentru chirurgia obezității. Ar trebui să țină măcar 6 luni cu un medic nutriționist care să-i dea și suplimentele necesare pe perioada respectivă, să încerce și schimbarea stilului de viață cu mișcare, cu alegerile mai bune alimentare, iar în cazul eșecurilor repetate, a spune, nu primul regim și am terminat și mergem la operație, într-adevăr trebuie să vină la un consult la un chirurg de chirurgie metabolică sau bariatrică pentru a lua în discuție și această oportunitate, pentru că a slăbi 50-60 de kilograme sau 100 de kilograme cu regim sau cu mișcare este aproape imposibil acum. Cu chirurgia obezității se pot obține rezultate chiar și mai impresionante decât atât. Și acum, probabil, anumite persoane care ne urmăresc la momentul de față se întreabă, bun, dar care este greutatea minimă, să spun așa, pe care trebuie să o am pentru a suferi o astfel de intervenție? Este simplu. Calculăm indicele masă corporeală. Vom împărți greutatea de două ori la înălțime. De exemplu, avem 150 de kg și 1,70 m. Împărțim 150 la 1,7 și rezultatul încă o dată la 1,7. Și atunci obținem un indice. Acest indice nu trebuie să depășească 25. Până în 25 se consideră că suntem normoponderali. Peste 25 încep supraponderalii, peste 30 obezitatea, peste 35 obezitate gradul 2, peste 40 obezitate gradul 3. Există și valori peste 50, 60, 70 în final. Alea sunt obezitățile extreme, cazuri cu care noi ne întâlnim și pe care le operăm. Dar din clipa în care devii supraponderal, trebuie să încep să spui această problemă. Nu trebuie să merg mai departe, trebuie să încep să am controlul kilogramelor. Nu reușesc și văd că există o tendință. Poate doamnele care au avut 1-2 copii și au dificultăți să scadă în greutate, poate pacienții cu foarte multe kilograme care au început să ciupească, glicemii mai mari, un pic de tratament de tensiune, probleme cu respiratul, dureri articulare, trebuie deja să-și pună în minte că această problemă trebuie abordată mai serios decât un regim care este abandonat și în urma căruia dăm jos 10 kg și punem 15 la sfârșit. Acest efect yo-yo. Am suferit această intervenție bariatrică. Există efecte secundare post scădere în greutate, să spun așa? Cu siguranță. Cele mai multe sunt cele pozitive, pentru că automat, cum vă spuneam, scăpăm de bolile care ne-au adus în pragul chirurgului, diabet, tensiune și așa mai departe. Ne mobilizăm mult mai ușor. Un pacient care are acum 70 de kg de la 150 se va mișca mai ușor. Stilul de viață, da, se schimbă complet. De viață se schimbă complet. Poate să își ia activitatea inclusiv profesională. Sunt pacienți, fac o paranteză, care au fost dați afară de la locul de muncă pentru că nu mai făceau față situației. Nu mai erau funcționali. Da, și după aceea pot fi reintegrați, altfel ei s-ar fi pensionat și ar fi fost o povară pentru sistemul financiar, pe când așa poți să-i aduci din nou în câmpul muncii și sunt niște beneficii. Dar după operație, scăderea în greutate aduce, aș spune, 90% efecte pozitive. Există efectele negative legate de alimentația, care este mult mai redusă față de perioada preoperatorie. Această alimentație trebuie foarte bine coordonată de medicul de nutriție. Avem o echipă întreagă care se ocupă, nu vorbim doar de un chirurg, ci de o echipă multidisciplinară. Ideal este ca aceste intervenții să se facă într-un centru de excelență, pentru că nu este vorba doar despre operație, este vorba de niște investigații preoperatorie, ce se fac în siguranță, intervenția care are ca scop scăderea în greutate, dar în siguranță, și urmează o scădere bruscă în greutate în următoarele luni, care trebuie condusă de medicul nutriționist, pentru că pe termen lung, și ajung acum la răspunsul pe care îl doreați, ne pasc carențele. Că mâncăm mai puțin, chiar dacă mâncăm mai sănătos, s-ar putea să ne lipsească câte ceva din mâncare sau cantitatea lor să fie mică. Și atunci, vitamina D-ul, fierul, calciu, toate lucrurile care sunt luate din alimentație, vitamine, minerale, proteine, s-ar putea ca de-a lungul timpului să înceapă să ne arate la analize de laborator că sunt în scădere. Și atunci medicul de nutriție intervine. Ne sfătuiește cum să le luăm din alimentație mai corect și să introducem anumite alimente de unde putem recolta aceste suplimente necesare, sau ne va da suplimente pe o perioadă până vedem că am recuperat acel deficit. Scopul nostru este să ajungem slabi și sănătoși, nu slabi
și cu tot felul de carențe, bolnavi, cu tot felul de carențe care pot să apară dacă nu ne urmărim evoluția postoperatorie. Dacă nu adoptăm, așa cum a spus dumneavoastră, un stil de viață sănătos postoperator, există riscul de a reveni la kilogramele pe care le-am avut înainte de intervenție? Este adevărat că noi după operație trebuie să corectăm toate greșelile care ne-au adus în situația de a fi cu obezitate. Și atunci trebuie să scoatem ușor-ușor din alimentație toate lucrurile greșite, lucrurile cu foarte multe calorii, sucurile dulci, alimentele dulci, deserturile și așa mai departe. Asta este rolul pacientului sub urma îndrumărilor pe care le face nutriționistul. Dar nu este nimeni acasă cu pacientul ca să-i dea peste mână, să-i spună n-ai voie să mănânci asta. Vor putea toate fi permise, adică poate să guste lucrurile care îi făceau plăcere. Excesul lor strică. Cantitatea. Da? Cantitatea strică. Adică poți să iei un pătrățel de ciocolată, că a deschis cineva o ciocolată, dar nu a mâncat tu toată, nu-ți cumpăra tu o ciocolată în fiecare zi. Da? Deci nu vor fi niște traume după că nu vei mai putea mânca nimic. După operație trebuie să corectezi acest lucru, pentru că există tendința de reîngrășare dacă revii la obiceiurile proaste. Niciodată, în schimb, nu o să mai poți să mai pui toate kilogramele. Adică dacă ai dat jos 50 de kilograme și pui 7, 8, 10 kilograme, poate 15, dacă chiar exagerezi cu greșelile, nu este o dramă. Dar trebuie cumva să începi să te oprești când vezi că există tendința. Și aici suntem noi, suntem prezenți acolo cu această echipă. Sunt peste 10 medici care se ocupă de un pacient de bariatrie. De când începe pacientul să vină la spital până când facem tot programul de urmărire. Domnule doctor, există vreun caz în mod particular care v-a rămas așa întipărit în memorie cei peste 20 de ani de activitate ai dumneavoastră? Cu siguranță și aș putea vorbi de mai multe, dar dacă spune un caz, ții minte un pacient care a fost adus la noi la spital, a fost tratat de echipa noastră, condusă de un profesor Cupăiescu, un pacient care nu se mai deplasase de 10 ani, nu mai reușise să se miște de 10 ani. L-au dus pompierii, au trebuit să-i spargă ușa pentru că nu persoană mai ieșea. Persoană tânără sau? Persoană tânără, 30 de ani. 30 de ani, care de la vârsta de 20 de ani nu mai putea să se țină în picioare, avea peste 280 de kg. Și țin minte că a stat 3 luni ca să-l pregătim pentru operație. Operația a fost făcută de o echipă într-adevăr complexă, condusă de un profesor, iar după încă 3 luni de scădere în greutate a plecat pe picioarele lui, mergând pentru prima oară după 10 ani. Țin minte, rezultatul a fost spectaculos, îl urmărim de-a lungul timpului pentru că anual se fac controle și pacientul nu știe cum să mulțumească echipei de la Ponderas, dacă pot să spun numele spitalului, pentru binele pe care le-am făcut, pentru că avea un handicap major. La ce greutate a ajuns acum? Acum are 120 de kg față de 280 cât avea inițial și acum este un om care este activ, este din nou în câmpul muncii, cum vă spuneam, are chiar o firmă a lui și din câte știu este și însurat acum. Unde vă pot găsi pacienții pentru consultații? Pentru consultații vin de două ori pe lună la Ploiești. Îmi face mare plăcere să pot să aduc aici experiența noastră de la București, de la Spitalul Ponderas. Ce pot să spun este că operațiile vor fi făcute în Spitalul Ponderas din București. Este un spital care are cel mai înalt grad de acreditare la nivel mondial pentru siguranța pacientului. Este un standard american, se cheamă Joint Commission International, este o JCI, este standardul de siguranță maxim în America pentru spitale, vis-a-vis de siguranța pacientului, care înseamnă de la identificarea pacientului, de la ce faci înainte ca să fii sigur că intervenția pe care o face cea corectă, că nu ratezi anumite lucruri, intervenția chirurgicală, să ai la dispoziție toate tehnicile moderne, cum ar fi să-i spunem că facem operații clasice unui pacient care acum poate fi operat la laparoscopic sau robot, da? De la urmărirea postoperatorie, pentru că există această tendință, te operezi undeva și începi să uiți spitalul sau numele medicului la care ai fost și nu mai treci pe acolo. Noi o să-ți dăm un telefon. Ai lipsit la controlul de 3 luni, te așteptam. Vă mulțumesc foarte mult, domnule doctor, pentru aceste informații prețioase pe care mi le-ați oferit astăzi. Și cine știe, poate cu drag și altă dată mai stăm. Sperăm să nu fie nevoie să ne vedem în situații de medic-pacient, dar cu mare drag vă stăm aici. Mulțumesc încă o dată. Domnilor, domnilor, așadar, domnul doctor Bogdan Smeu poate fi găsit aici pentru consultații, aici la Policlinica Regina Maria din Ploiești, aflată vis-a-vis de catedrală, în centrul orașului, așadar. În ceea ce privește intervențiile chirurgicale, la fel medicul Bogdan Smeu
poate fi găsit la București, la Spitalul Pondera, Pondera Academic Hospital. Așadar, vă mulțumesc că ne-ați fost alături. Ne revedem data viitoare cu un nou medic de excepție pe care îl vom avea invitat în cadrul campaniei noastre. Doctor.